Salutare, astăzi, cum am promis, o să ne plimbăm cu mașinuța asta. Uite, m-am băgat în am. Nu mai mă vedeți acum. Sunt sigur că nu mai mă vedeți. Uite să conduc eu. Asta conduc. Hai să spawnăm. Bun, am spawnat în episodul următor. Ne plimbăm cu mașinuța asta, pentru să o iau. O să ne plimbăm cu ea. Nu că n-am chef să mă duc până acolo. Ok, hai să ne plimbăm. Ce mai facem? Am zis că până acolo. Au, m-am cu capul de perete. Ia, bani. Dacă nu știu cine a făcut mapa, eu. Eu am făcut mapa. Am Roblox, am făcut-o. Alții deloc. Nu știu de multe ieri sau de... Oho! Să puteți să vă chemați ora de like. Să pe clopoțel să vă abonați. Please. Dacă ce poți fac asta în 3 secunde, o să câștige. O să dau Robux, cam. Cine poți fac asta în 3 secunde, o să dau Robux. 3, 2, 1. Dacă ai reușit, scrie în comentarii, dacă nu, cam tot scrie în comentarii. Au, au, uite, plec. Nu știu. Asta se pare că sunt nebun. Asta e întâmplă. Abia după ce-mi fac și eu banii aia. Asta cred. Bun, frate, uitați-vă cât mai am. Foarte puțin, foarte puțin, foarte puțin. Uitați-vă la bani cât mai am. Foarte puțin. La 1, la 2. Nu de mă, cuzile mele 3. Și e bine. Nu, 3, 5. 5, mai știu să văd pe 5 fac. La 2 și... Gata. În sfârșit am și eu banii. Pot să mă dau jos, să mă portez acasă. Hai că, a, uite-o. Pot să iau și o mașina. În sfârșit. Am luat-o. Bun, acum vedem că am dat bani. Ca să pot să învăț o următoare mașină oriunde să fie pe aici. Să mă plimb astăzi cu mașina. Să tot un episod următor. Este chiar. Aici arată roșie, aici arată normală. What? Lasă, ne plimbăm pe la vacanță. Ok? Am ne plimbăm. Intru în casă. Intră în casă. Intră în casă. Intră în casă. Hai, trag mașina în casă. Nu știu cum am făcut, dar să lasă. Intră în casă. Unde? Nu mai e. Ce? Nu mă plimb aici în casă. Mă plimb ca să mă glumesc. La rute, nu? Mă roș de puțin. Sau. Punem așa. Aoleu. Punem așa. Aoleu, așa. Băi, tu fugi de acolo. Da, să mă nervează.
ăla porque înghițiți. Wow, filmez pe telefon toate episoadele. Mă duc de prost. Ba, am așa bani. Să văd care e următoarea. Bune. Pa bune. Pa bune. Da. Pa bune. O să vin cu aceasta, mă. O să cumpăr să cred că mâine. Pa! Și ne vedem cu mâna Abraham.